aveam o viață destul de frumoasă, călătoream mult, munceam rezonabil, câștigam ok, echilibrată, da, o viață absolut normală aveam și mi-am zis că e timpul să se termine cu asta. Era o pâine care arăta normal, arăta ok, nu pot să zic că era cea mai frumoasă pâine, dar nu era nici cea mai urâtă. Dar gustul era ceva absolut revoltător. Dar de când am intrat în spațiul ăla, am știut că ăla este. Adică l-am văzut instantaneu, am zis aici o să fie vitrina, aici o să fie casa, ne-am dus în spate, am zis aici o să fie cuptoarele, aici o să fie mesele de lucru. Cristian zicea, mai încet că să avem și noi să negociem ceva cu oamenii ăștia, că eram, asta este! Când toată lumea se duce la culcare, tu ești acolo și scoți pâini din cuptor, se face lumina afară și în sfârșit pleci tu acasă. Am avut un stil de muncă extrem de nesănătos pe care nu-l recomand absolut nimănui, adică lucram 16-18 ore pe zi, 7 zile pe săptămână. Acum când mă gândesc, nici nu știu cum făceam asta, că dacă mai pune să fac asta o săptămână acum, nu cred că aș putea. Nu suntem prințese acolo, toată lumea face de toate, nu poți să aștepți să vină colegul să-ți mute cuva de aluat. Administrarea business-ului, gestionarea, managementul business-ului este la fel de importantă ca dezvoltarea produsului. Filozofia noastră a fost să ne bazăm pe produs, să facem noi produsul să fie cum trebuie și după aia noi sperăm că oamenii vor veni.